Bun. Ceea ce o să vă prezint astăzi este un prototip de turbină eoliană suspendată pe pernă magnetică. Aceasta este turbina, după cum o puteți vedea. O să vă arăt acum sistemul. Ea este, după cum puteți observa, liberă, fiind suspendată pe magnet. Și vreau să vă arăt ce se întâmplă în momentul când un mic curent de aer este aplicat. După cum puteți observa, turațiile încep să fie din ce în ce mai mari. Dacă apropiem curentul de aer, poziția mai bună. Ea este făcută din materiale reciclate și urmează construcția modelului pe bază de materiale executate la o imprimantă 3D. Cam atât pentru azi.